În preajma sărbătorilor de iarnă, orașul Năvodari a primit cu căldură talentul actoricesc al trupei de teatru Năvodar Art, coordonat de actrița Liliana Cazan. Scena Casei de Cultură Pontus Euxinus a găzduit de această dată o comedie spumoasă intitulată Scaramuței, o adaptare după Vasile Alexandri. Noi suntem trupa de teatru, să vă aud! Năvodar Art! Ștefania, ce personaj interpretezi tu? Eu o interpretez pe Florica. Și te regăsești în personaj? Cât de cât. Mustața ta este magică. De ce cu mustață? Ca să rămâi mai bine, mai chipiș. Ce personaj interpretezi? Ghiță. Cum este Ghiță? Curajos, frumos și băgător. Adică se bagă în vorbă mai mult. Și atât. Și haios. Da. Personajul tău care este? Măgdian, este prezidentul din Roman. El este un personaj simplu. Care are o relație cu Anica în secret, dar se află la un moment dat că Anica este soția lui. Și aici intervine toată încurcătura de aici. Mai departe, personajul tău care este? Personajul meu este Marin. Eu sunt un grădinar angajat în grădina Anicăi și am o relație cu Florica, care va veni cu un alt bărbat. Aici e vorba de relații și extra-relații, e totul foarte complicat, dar tocmai aceste lucruri complicate fac ca această piesă să fie plină de haz și de, și de spontan și de neprevăzut. Personajul tău care este? Personajul meu este unul mai de la țară. Tu ești pentru prima dată alături de trupa de teatru Năvodar. Ce înseamnă pentru tine această întâlnire? Pentru mine această întâlnire este o mare ocazie. De mult am vrut să merg la teatru și... Și iată că astăzi ți s-a împlinit un vis, da? Da. Maria? Eu astăzi sunt în pielea Anicăi. Este într-un fel înțeleapta piesei, care până la urmă ajunge să cadă pradă tot jocului la care iau parte toți actorii. Ghiță, nu știu cum te nu te-ai săturat de atâția ani de când în 12 ani ești vorbe fără rost! S-a lăsat cu te-ai fi, când toată viața mea se înseamnă numai în dragostea și mi-ai sunat chiar cu copilărie! Crezi că se poate? Auzi în surnat! Actrița, omul de televiziune Liliana Cazan, a înființat trupa de teatru Năvodar Art în anul 2011. Din dragoste pentru această artă, pentru copii, a strâns în jurul ei tineri, de la cele mai fragede vârste până la adolescenți în pragul maturității. Cu multă râvnă, pasiune și dăruire, împreună au reușit performanțe care au confirmat talentul actoricesc de pe plaiul năvodărean. Festivalul Teatrelor de Revistă de la Bușteni, Festivalul POC din București, Festivalul Liga Campionilor și Festivalul Omul de Zăpadă sunt doar câteva dintre concursurile de anvergură din țară, unde membrii trupei de teatru Năvodar Art au fost recompensați cu premii importante pentru talentul și munca lor.